sunt Sandu și filmăm astăzi Five Nights at Freddy 3. În prima noapte, oricum putem doar să stăm, fiindcă nu te spare nimic. Cum vedeți, nu are lag deloc. Dacă vreți să chemați Bone de unde vreți, dar cel mai des aici, și Bone poate să vină în a doua noapte foarte repede, chiar și la ora 12. Vedeți aici, parcă să vede ceva. Nu aveți de ce să se vedeți, pentru că acolo este statuie. Și vreau să vă spun un secret. Când pe acest aparat apare fața lui Chica, înseamnă că în partea asta vine Chica și te spare. Și încă un secret. Apăsați pe nasul lui Freddy. Aha, mă spare. Mă tem. O, frate. Hai, frate. Mai avem încă 4 ore de stat aici. Adică încă 4 minute. Păi, cea mai apropiată cameră de noi este asta. Cum vedeți, dacă vă uitați pe hartă atent, puteți vedea. Apoi ce merge pe aici. Aici este următoarea cameră. Aici. Apoi aici. Și aici. O ora 4, frate. Mai avem puțin de răbdat. Hai, frate, mai avem o oră. Bine. Cum vedeți, aici este parcă, stați unde era. Oh, frate, am trecut. E ceva foarte interesant că am trecut. Am adunat pe mango. Și trebuie să trecem la 2 noapte. Oh. Oh, frate, e la camera 7. Îl chem în camera 8. Frate, ce-a fost asta? Nu e ventilație. Unde a plecat, măi? E tot îmi pare că e în ventilație. În sfârșit am găsit. Frate, dispărut iar. Mă, iepurile astea mă sperie. Pleacă ca prostă.
Au apărut. De ora 12, frate, și el a ieșit. A ieșit la plimbare. Video error. De trece camera nouă, micuțul nostru. Când vedem acolo este o ieșire și asta duce la camera 8. Aici este ieșirea. Hai frate, cât ați vrut? Am găsit micuțul mamei. De ora 1. O error. Am cam răcit, am fost la o saună și am sărit în apă rece. Ca zăpada și puțin cam m-am răcit și mă doare gâtul. Nu știu dacă voi merge la școală. Dacă nu voi merge, voi mai mult. Frate, unde a plecat? Frate, unde a plecat, mă? Unde a plecat micuțul tatei? Oh, uite-l. Prima oară îl văd în camera asta. Ia-ți-l în camera 5. Video error. Frate, el vrea să fugă. Bun. Oh, frate, oh my god, stai acolo, frate. Eu te văd dacă fugi. Apare odată acolo. Mă cac pe mine. Oh, bală în boie, frate. De asta nu mă tem. Fiindcă știu mereu că apare așa. Frate, ora 3. Ai încă 3 ore. Și scăpăm de acest coșmar grozitor. Frate, nu! De ce, viață? De ce? De ce? Nu mă mai întorc eu acolo. Îl chem aici, lasă audio, o să fie urmat, dar... Frate! Ce mă sătură. Game over. Clar că o să fie game over. Coiule. Din nou. De la capăt. M-am frezat ieri și deja părul mi-a crescut foarte iară. De ce nu mai stai și tu puțin din cabina aia care stai tu? Să te relaxezi și tu. Mă, nebunilă, unde ești? Ești aici. Credeam că ai plecat. Înapoi. Cred că voi filma și Five Nights at Freddy 4. Și cred că voi instala Five Nights at Freddy 1, chiar dacă este cu bani. O să încerc. Hai frate, unde ai plecat, mă? Mă, frate. Frate. Să încercați să nu vă uitați pe camere.
Odată am încercat și a venit deodată Freddy și m-a înțepat. Uite câte mâini ăștia acolo, deci nu ne-am pus să le folosim. Acolo este o ventilație, cum observați. Și aici tot îmi pare că este una. Ventilation error. Freddy în ventilație. O, frate, o, frate, o, frate. O, frate. Cum am zis? Se ca... Coiul mătii. Coiul mătii. Coiul mătii. Coiul mătii, coiul mătii. Coiul mătii, unde ai fugit? Coiul mătii. Hai, pleacă acolo, te rog, pleacă acolo. Te rog, frate, că n-am ajuns să trăiesc mult. Și tu deja m-am omorât. Nu mă omor. Știi că am familie. Trebuie să fiu din ceva. Frate! Am să stau și să mă uit la tine 3 ore. Măcar să fie. Mă dor ochii deja. Hai, frate, cât mai avem de răbdat. Nu mă uit. Pleacă. Nu uite. Frate, și ne sperie. Cum v-am zis? La ora 4. Încă 2 ore, că ce? De ce? Și cred că atât cu video de azi. Dacă ajungem la vreo 1000 de like-uri, de pe asta următorul